Bună ziua tuturor! Avem bucuria astăzi să avem lângă noi pe domnul profesor și doctor Radu Dop și pe o veche cunoștință de-a mea, Alexia Mirițescu, care acum e adolescentă, are 15 ani, care este o artistă și e un om cu o inteligență deosebită. Pe care am cunoscut-o când avea, nu mai știu câți ani avea Alexia. 8 ani, 9 ani? 10, cam așa, cred. 10. Cred că 9. Mă rog. Posibil. E bine. Astăzi vom dezbate un subiect foarte important și foarte interesant. Este legat de faptul că noi mergem ca tramvaiul pe șine și avem acte reflexe de gândire și simțire și părinții și copiii, dar suntem într-un mediu nou, într-un mediu complet nou, care ne surprinde și ne apene pregătite de fiecare dată. În perioada, să zicem, pandemie, acum vom vedea, istoria va lămuri ce a fost pandemia asta, toată lumea a făcut munca online, a făcut de acasă, li s-a modificat programul, orarul, timpul, n-au mai ieșit în natură, decât foarte rar. Relații între părinți și copii au fost deficitare, nu datorită faptului că nu mai erau unul lângă alții, erau unii lângă alții, dar fiecare avea alt program și a lipsit foarte mult contactul privirii. Am discutat cu profesori universitari, erau epuizați de munca online. Spuneau că îi costă și mai mult efort, de două ori mai mult efort decât dacă ar fost la catedră. Pentru că la catedră îi transmiteau sufletește totul. Și copiii intuiau, studenții intuiau. În momentul în care nu mai pot intui pentru că nu îi mai vezi fața, dacă ești în sală și ești cu mască, nu mai vezi fața, apar niște probleme absolut ciudate și interesante, iar la părinți problema continuă și persistă mai departe. Apar frici, apar lipse de sensibilitate. Plus că părinții, la rândul lor, înainte vreme, datorită faptului că lucrau la multinaționale și în alte joburi de astea în care erau forțați cumva să umble tot ca tramvaiul pe șine, nu prea mai aveau bucurie și faptul că trimiteau copii la școală, că acolo se întâmplă diverse chestii și scapă ei de grijă, nu mai era nicio scăpat de grijă. Înainte lucrau reflex și aveau stiluri de parenting, stiluri de lucru ca părinte cu copilul. Și ăsta este subiectul nostru. Cum s-au schimbat copiii, cum s-au schimbat părinții în perioada pandemiei? Este extrem de interesant să vedem cât dintre ceea ce facem noi acum este adecvat și dacă noi găsim soluții. Exemplu, părintele Cloșcă. Părintele Cloșcă, care înainte vreme făcea temele cu copiii acasă, copiii veneau de la școală, aveau o grămadă de teme, ei luau copilul și lucrau la temele respective până la miezul nopții, pentru că așa trebuia, să vină cu temele a doua zi scrise. Nu că ar fi contact, sau că ar fi obținut rezultate deosebite din punctul de vedere al dezvoltării personalității, dar așa s-au învățat. Ia spune-mi, Alexia, cum vezi tu problema cu părintele Cloșcă? Copilul, când este mic, mă gândesc la 5-6 ani, este cumva normal să-l cocoloșești, dar pe măsură ce crește trebuie să învețe să se descurce singur. Și astfel este bine să înceapă cu lucrurile mai ușoare și pe timp ce trece să ajungă la chestii complicate. Însă,
Cred, de exemplu, că copiii cu anumite afecțiuni, de exemplu, autism sau sindromul Down, poate este bine să-i cocoloșești până la o vârstă puțin mai mare, pentru că aceștia au nevoie, însă cred că cu răbdare aceștia pot fi învățați să se descurce și singuri. Dar nici eu nu sunt de acord, cum a zis dumneavoastră, de exemplu, să le rezolve temele sau lucruri în acestea. Dar ce trebuie pregătiți să se descurce singuri pentru viață. A apărut acest comportament la părinți, descurcă de singur pentru viață, că nu știu cum să te mai ajut. Pentru că eu sunt supraaglomerat, supraabuzat și sunt deja destul de zăpăcit de ce se întâmplă. Și sunt pierdut. Mai degrabă mă ajut tu pe mine decât să ajut pe tine. Da. A apărut. Îți mai amintești când erai la Cogaion? Ce făceam noi la lecții? Cunoaștere integrată, da. Și ce înseamnă asta? Ce trebuia să facem? Trebuia să facem cumva conexiunea dintre anumite informații pe care ni le dădeați din mai multe domenii, numai că nu era un singur domeniu pe care ne axam. Erau multe. Ce vă îndemnam? Să gândim. Ce vă învăț? Și să întrebați. Să întrebăm, da. Îi premiam pe cei care puneau cele mai interesante întrebări. Asta era ca o răsplată pentru că gândesc și aprofundează. Cele mai interesante întrebări. Voi vă întrebați părinții? Acum depinde și de ce întrebări. Eu cel puțin îmi întreb părinții orice. Mai ales când eram mică și eram mai curioasă, pot să zic, când eram mică. Mă refer la, nu știu, 13 ani, nu chiar mică, de fapt. Acum îmi iau informațiile și din alte părți. Ok. Părinții mai știu să răspundă sau ei au sacul cu răspunsuri deja epuizat și trebuie să te întrebi pe tine. Cum vezi tu problema? Și părinții pot învăța foarte multe lucruri de la copii, să fiu sinceră. Și este bine și aceștia să ne pună nouă întrebări. Dar părinții sunt prima sursă de informație a oricărui copil și cei care ne îndrumă. Și eu am fost învățată, ne recunosc, trebuie să vină ei și să îmi pună întrebări ca să mă ajute. Pentru că eram rușinoasă când eram mai mică. Acum nu mai am problema aceasta, dar când eram mai mică, ei trebuiau să vină să pună întrebări ca să pot să rezolvă problemă sau un lucru de genul acesta. Ce zice domnul Dop de dinamica acestei readaptări permanente dintre părinți și copii și pe comportamente și pe mod de gândire pe toate dimensiunile pe care ne-a pus-o în brațe vrând nevrând statul acasă? E cu multe fațete întrebarea și cred că cu toții ne-am trezit în spații noi, eram exportați părinți, bunici, copii, nepoți, fiecare după programul în care eram programat să intrăm și ne-am trezit, din cauza izolării, în spații familiale care au creat noi proximități. Părinții, înainte să exportau în spațiu obligațiilor de serviciu, de business, copiii în spațiu de la școală sau, așa cum spunea mai adineauri tânărul nostru partener la discuție, drumul până la școală, de la școală, reprezenta un buget de timp care a devenit dintr-o dată disponibil. Deci aceste noi proximități, o comprimare a spațiului de acasă, a spațiului de familie, în proximități energetice, de spațiu fizic, de preocupări, de relaționări, poate de noi relaționări care până acum nu mai se puteau recunoaște pentru că cele 24 de ore nu aparțineau familiei, aparțineau mai mult societății.
Și așa am ajuns la o aglomerare a spațiilor. O aglomerare a spațiilor unde au început, așa cum spunea Alexia, au început să apară întrebări care înainte nu și-aveau locul, nu și-aveau timpul. În funcție de categoria de părinte, hiper angajat, care nu reușește să taie cordonul umbilical al copilului și pe care îl îngrijește cu aceeași căldură și iubire aproape sufocantă, a devenit un spațiu extrem de necesar pentru a fi redefinit. Au apărut presiuni între vectorii individual și emoțional și energetici și intelectual și de ce nu de schimbare, de comunicare sau schimbare regulile de comunicare. La început ziua era, avea doi poli în care familia comunica dimineața și seara cu amputările unei părți de copii care se culcau mai devreme și atunci intensitatea și conținutul relațiilor părinte-copil nu beneficia de toate valențele pe care le pot oferi și unii și alții. Și așa am descoperit acest COVID, această era COVID-ului ne-a descoperit noi valori ale celor de lângă noi. A început să apară spațiul IDC, care este un lucru important, păstrarea întrebării, păstrarea curiozității, deschide spații de explorare deși te găsești înăuntru. Generația mea care a crescut într-o epocă în care mobilitatea spațială era redusă. Nu puteai să părăsești țara, nu aveai acces la documentație, la deschidere a unor suporturi de cultură și atunci, prin eforturi individuale sau de familie, reușeai să accesezi spații de cultură, spații de cunoaștere. Acum a apărut sursa informatică, digitalul, cyberul, care vine și toarnă informație și la o generație și la alta, la toate generațiile, mai mult la tineri și la adulți, care sunt aproape nativ digital, se mișcă bine în spațiul digital și care la ora actuală se redefinesc relațiile de familie. Cred că acest dialog intergenerațional ne va putea face să înțelegem că biologia și performanța etapelor de dezvoltare la copii și tineret pot să aducă o componentă de creație, de dezvoltare, de aport, de valoare pentru întreaga societate. Creativitatea a coborât foarte jos, performanța și fizică și psihică a crescut, ei se confruntă cu cantități imense de informație, care le pregătesc creierul pentru o altă abordare a realității. E o lecție la care cu toții participăm, că suntem încântați sau nu, că suntem revoltați sau nu de mască, de izolare, trebuie să găsim soluții pentru a valorifica acele spații de valori din jurul nostru. Și cel mai important spațiu este spațiul de familie. Și relația părinte-copil este extrem de importantă și se redefinește în această perioadă, după părerea mea. Foarte interesantă situația în sine. Noi nu ne cunoaștem, asta e realitatea. Nu știm foarte multe despre cine suntem noi. Noi suntem corp, minte, suflet, personalitate, inteligență, care dimensiune. Hai să luăm cazul părintelui. Părintele, să zicem, părintele Cloșcă, tot la părintele Cloșcă mă aflu. El se ocupă de ce? De trup, de suflet, de minte, de relații sociale? Care este scopul numărul unu? Ce protejează la copil? Protejează trupul, mintea, sufletul, relațiile sociale, inteligența, curiozitatea, care componente le protejează? Eu cred, sunt de părere că protejează pe planul emoțional, adică așa cred ei că protejează fiind un părinte cloșcă, pentru că îi ajută să treacă mai ușor prin anumite
provocări, ca să le zic așa. Bine, nu le pot chema chiar provocări, pentru că făcutul de teme nu este o provocare, dar ei cred că le fac viața mai ușoară prin rezolvarea problemelor lor și cred că îi ajută și pe planul emoțional. Însă, de fapt, nu e așa. Adică trebuie să se descurce singur copilul și... Aha. Să exploreze. Erau părinți de copii cu abilități înalte. Copiii lor erau mult mai capabili decât ei și erau speriați. Au fost două tipuri de reacții din partea lor. Unii de inhibare a acestor abilități înalte la copii. La un moment dat au venit doi părinți la mine cu o fată pe care mi-au declarat că e nebună. De ce e nebună? Păi, ea are 13 ani și studiază medicina. E nu-i sănătoasă la cap. Ar trebui să facă aia, aia, aia și aia. Am vorbit cu fata. Într-adevăr, studia medicina și era extrem de capabilă pe medicină. Avea intuițiile superbe și citise enorm de mult. Era pasionată de domeniu. Dar părinții erau ca niște găini care crescuseră un pui de rasă. Rasa se ducea pe lac sau zbura. Sau... Ei rămâneau pe mal și cotcodăceau. Ăștia sunt părinții cloșcă. Pot ei să facă față la o modificare accelerată, produsă de izolare, de pildă, de faptul că respectivul copil a fost obligat să aprofundeze, să gândească, să intre în adâncimile cunoașterii, pentru că nu avea altă alternativă. Înainte se juca. Unde se joace când era închis în casă? A fost obligat, de exemplu, eu și eu, să exploreze universul. Pentru că marea problemă e plictiseala. Cum ai procedat tu ca să nu te plictisești? Avem mai mult timp, pot să zic că m-am redescoperit pe mine și am încercat lucruri noi. Adică am început, de exemplu, să mă intereseze mai mult moda, de exemplu. Am abordat această pasiune în carantină. Am început sporturi noi. Și pot să zic cumva că m-am descoperit pe mine și asta pornind de la curiozitatea mea. Și da, sunt de acord cu dumneavoastră, părinții de tip cloșcă estompează cumva curiozitatea și împiedică să facă descoperiri pe planul personal, pentru că le este frică, după cum a zis și dumneavoastră. Ok, că le zboară copiii și da, rămân să cotcolocească pe mama. Exact. Da, e reală situația și e foarte complexă. Foarte mulți părinți sunt extrem de ocupați. Ei trebuie să scoată bani după bani, după bani, după bani, pentru că au datorii, au diverse chestii de făcut. Și atunci lasă pe copiii să se joace cu telefonul, cu tableta, cu facă jocuri. Deci plictiseala este una dintre cele mai extraordinar de mari motoare de schimbare în bine sau în rău. Atenție, la tine a fost în bine, pentru că ești creativă și te-ai jucat cu mintea ta, cu talentul tău și ai reușit să-ți depășești limitele proprii de timiditate, de pildă. Ai început să le descoperi. Domnul doctor, cum abordăm problema plictiselii? Părintele supragrijuliu, care își iubește copilul într-o formă care nu este în beneficiul copilului, încearcă în primul rând să-l ferească de amenințările fizice. Să aibă cu ce să fie îmbrăcat, să aibă unde să doarmă la căldură, să aibă încălțăminte, dacă se poate, și plăcută. Deci efortul de a asigura condiții materiale este una din sarcinile care devine foarte evidentă pentru majoritatea părinților. Din păcate, puțin părinți sunt pregătiți să înțeleagă darul care le-a venit în bătătură, care le-a venit în curte și care are niște nevoi speciale. Niște nevoi speciale de dezvoltare, niște etape de dezvoltare fizică foarte clare. Copilul mic, nou născut, copilul mic, copilul și adolescentul.
toate aceste etape au nevoile lor. În măsura în care părintele hiperactiv în intenția de a controla și de a securiza creșterea copilului, existența copilului, încearcă să-l ferească de experiențe prea obositoare, nu alerga prea mult că transpiri, nu bea apă că o să faci broaște în burtă, nu te urca în pom că s-ar putea să cașe, ce se întâmplă. Deci limitarea spațiului de mișcare, de cunoaștere experiențială a copilului, este un factor extrem de dăunător. Este o carte celebră a unui chinez care povestește experiența unui student din Beijing care este trimis în timpul Revoluției Culturale, Totemul Lupului se numește cartea, două volume, este superbă, în care trăiește împreună cu scriitorul etapele de dezvoltare a unui lup capturat și care este ținut lângă cort cu intenția de a-l îmblânzi. Și acest lup poate să existe doar în lungimea lanțului cu care a fost legat de țărușul bătut în pământ foarte adânc să nu fie smuls. Copiii care nu au libertatea de a fugi în spații deschise, de a încerca, de a cunoaște, de a descoperi spațiile fizice, emoțiile, noi persoane, noi personalități, noi exemple de comportament pozitiv sau negativ, sunt limitați în a-și crea un bagaj de cunoștințe care le dă șansa să fie ei înșiși, să fie independenți, să poată să-și ia propria soartă în mâini ca adult. Cred că această parte a libertății de a decide, de a-și construi acel sentiment că poate să aibă opțiuni, că ierarhia dispare în familie și ai parteneri care îți înțeleg nevoile, care te ajută să înveți și din greșeli, pentru că viața nu este numai un succes, nu este numai zâmbet, nu este numai soare, sunt și fulgere, sunt și tunete, sunt și nori, și cred că această imagine a unei realități care cuprinde totul, de la alb la negru, de la sus la jos, de la stânga la dreapta, de la cald la rece, ne dă șansa să fim pregătiți atunci când trebuie noi la rândul nostru să luăm niște decizii, să fim pregătiți, să avem termene de comparație. Pentru că omul are în fața realității două șanse. Așa s-a construit în decursul dezvoltării filogenetice. Este creierul reptilian care îl păzește prin automatisme, prin reflexe, prin reacții subconștiente, să nu își piardă integritatea, să nu își piardă viața, și partea cealaltă, când nu este disturbant factorul respectiv, să poată să-l aprecieze și să-l ia o decizie în cunoștință de cauză. Dacă nu are o paletă de experiențe copilul care a ajuns adult, nu poate să facă această alegere între gradată, între bine, foarte bine, excelent sau mizerabil. Se vede că sunteți bunic, domnul doctor, pentru că aduceți învățături, învățăminte. Sigur că da. Acum, părinții sunt grăbiți, bunicii au timp și pot să-l dea copiilor gradat învățăturile de care au nevoie. Ce zice Alexia? În situația în care ai fi pus în fața unui părinte care te trimite la internet, la jocuri pe calculator și la altceva ca să nu te plictisești, și un bunic care să-ți dea învățături și să îți lămurească cumva întrebările și curiozitățile, după experiența lui, dar să-ți lase și libertatea să gândești tu singur, să sprijine pașii mici pe care îi faci. Tu ce alege? Bunicul, evident. Pentru că, de exemplu, la părinți, dacă aceștia nu au foarte mult timp să se ocupă de copil, îi poate înmâna un gadget, de exemplu, dar trebuie să explice înainte
la ce să se uite, pentru că este și periculos. Depinde la ce se uită și de unde ieșe informațiile. Părinții trebuie să îi aduce pe copiii lor înainte să le dea libertate la net. Ce înțelegi în educație? Învață să folosească netul? Ei învață singuri. Nu neapărat să le explice unde este bine să se uite și unde nu și să știe să-și aleagă informația cum trebuie. Evident, putem stăpâni intoxicarea cu netul, care n-are decât o singură cauză, plictiseala. Se plictisesc pentru că ce le lipsește? Contactul cu sufletul părintelui sau al bunicului, cu sufletul. Da? Când vorbim de informații, informații nu au suflet. Copiii sunt curioși cum arată fizic. Cum arată o ființă fizică. Din ce e făcută. Cum e alcătuită. De ce e așa și nu e altfel. Sunt curioși de părțile instinctuale și așa mai departe. Până îi copleșește și îi schimbă. Unde ar trebui să fie marea învățătură? Cum să reziști la presiune? Cum să reziști la libertate? Câte libertate îți iei? Cât de mult te plictisești dacă tu aprofundezi? Deci, astea sunt niște întrebări suplimentare pe care trebuie să ți le pui. Pentru că ți s-au modificat condițiile, nu mai mergi ca tramvaiul pe șine cum mergeau părinții tăi. Înainte puteai să copiezi un model, acum nu mai poți. Ai libertatea de a greși, ai libertatea de a te regăsi, poți să suporți atâta libertate? Da, a zis foarte bine atunci. A zis că trebuie să știe cum să suporte presiunea, pentru că nu este vorba numai de net și cum îl poate afecta și mai departe în viață trebuie să reziste la presiune. Și chiar dacă face greșeli, evident se învață din greșeli, deci este bine. Cea mai bună întrebare și vis-a-vis de relația părinte-copil sau relațiile din familie și în ceea ce reprezintă spațiul comunității, cea mai importantă întrebare este de ce? Dacă avem șansa să acceptăm că o condiție obligatorie de succes e diversitatea, este circumferința completă a percepției realității, nu ne uităm numai unde este lumină, partea luminată a pământului de soare. Trebuie să știm că există și că are o importanță și un rol și partea întunecată. Dacă în această parte întunecată venim cu o sursă de lumină, cu o lumânare, cu un felinar, se schimbă raportul între proximitățile cu incertitudini periculoase și cele adevărate. Dacă un părinte îi dă șansa să înțeleagă copilului că această zonă întunecată a existenței, de fapt, este ca și la iceberg, sunt cei deasupra apei, plutește, e vizibil, poate fi perceput direct, ce este sub nivelul apei, este dincolo de percepția comună, reprezintă o parte a realității de care trebuie să fim conștienți și să fim pregătiți pentru a interacționa cu ea. Această întâlnire care este dinamică, dar care ne obligă să acceptăm că avem nevoie de toate dimensiunile realității. Așa cum spunea Alexia, înainte de a începe, această schimbare de program, de stil de viață, dictat de epidemia asta de coronavirus, ne-a obligat să descoperim că până acum am risipit o bună parte din timpul nostru ca individ sau din timpul social pe lucruri care nu meritau să fie luate în considerație și să ne ocupe acest spațiu de 24 de ore. Uitați-vă că începe să se discute ziua de săptămâna de lucru de 4 zile. Asta înseamnă că
acest exercițiu forțat de comprimare a efortului, de creșterea performanței, a productivității indivizilor, fac posibil să discutăm că o parte din timp poate să devină disponibil și acea suferință, nu am timp suficient să ies cu copilul în parc, să ieșim în natură, crește dintr-o dată oferta de timp care poate fi folosită dacă știm la ce să o folosim. Cred că foarte mulți din noi, dintre noi și mai ales copiii, au descoperit lucruri care până acum nu erau clare pentru ei. Au descoperit că pot să-și organizeze timpul după propria voință. Și asta este foarte important. Această independență în a-și dezvolta programul și a organiza programul reprezintă un câștig extraordinar. Sculatul la ore timpurii care nu se întâlnesc nici de cum cu standardele de dezvoltare ale creierului, de existență ale creierului, care ar trebui să doarmă în funcție de vârstă, de la 12-16 ore copilul nou născut până la 7 ore la adult și la senior, acest timp de odihnă ne pune în șansă, ne dă șansa să ne folosim mai bine timpul de activ. Deci recuperarea, munca și somnul sunt trei domenii care părintele trebuie să le transfere ca principii foarte importante de existență pentru copil. Dacă înțelege de ce este important somnul, de ce este importantă recuperarea, este distracția, trebuie să râzi. Americanii au făcut desenele animate și au făcut comediile stand-up pentru a permite degajarea din presiunea de serviciu, obligațiile de familie, obligațiile sociale, să poată să treacă în relaxare rapid până ajunge să se culce. Gestiunea timpului devine o preocupare și un mesaj extrem de puternic pentru toată societatea. Cred că această mobilitate redusă pentru individ și uitați exemplu cu blocarea canalului Suez cu acel container, transportator de containere, a arătat ce înseamnă un mic accident undeva pe glob care a blocat economia lumii. Consecințele sunt fabuloase. Dacă luăm tot meaning-ul, înțelegem că timpul și regulile de comportament devin extraordinar de importante într-o perioadă în care viteza realității a crescut, în care timpul capătă alte dimensiuni și în care avalanșa de informație ne zdrobește pur și simplu dacă nu știm să o gestionăm. Acum, mai este o problemă interesantă. Informația în avalanșă nu e diferențiată, nu e structurată. E absolut întâmplătoare. Ceva asemănător se întâmplă și cu copiii în momentul în care se redescoperă pe sine. La început își descoperă corpul. Sunt curioși, doresc, mai ales în perioada de pubertate-adolescență, corpul e un obiect foarte interesant de studiat. E de studiat și la nivelul medicinei. Pentru că văd mecanisme, aparate, văd o mașinărie foarte complicată și extraordinar de rafinată. Bun. Dar după prima parte, un medic mai vede atât de bine corpul sau se uită la suflet, se uită la caracter, se uită la problema psihosomatică, nu mai este doar soma, e și psihică. Trebuie înțeles mai întâi problema la nivel emoțional și psihic, deoarece de acolo se declanșează și problema fizică. Fiecare boală, fiecare problemă medicală porniște, de fapt, din planul emoțional, psihic, sufletesc chiar. Și fiind problemă mai profundă. Deci, ce privim legat de emoții? Exact. Emoțiile pe care le trezește? Și gânduri. Excelent, excelent. Sigur, gândurile pe care le animă, ce observăm, noi putem avea emoții și când îi vedem corpul, putem avea emoții și când îi vedem comportamentul, putem avea emoții și când îi vedem modul de gândire. Sunt multe alte lucruri care ne creează emoții. Fiind chirurg,
număr bun de ani, peste 45. Chirurgia este prin excelență o disciplină structuralistă. Să încerci să intri în creația Domnului, să ai acces la partea din organism care suferă, să o corectezi în măsura în care este posibil, să repari această traumă și să faci organismul să funcționeze mai bine decât înainte. Asta e prima parte a profesiei, structură, să coși repede, să deschizi mai repede, să explorezi repede, dar ce este important și înveți în timp, că pe lângă structură, dacă nu ai și funcția, n-ai nimic. Poți să faci o operație celebră, minunată, dar dacă nu restabilești o funcție, nu este suficient. Tot în această profesie de medic înțelegi că structura și funcția sunt doar două din elementele care concură la ceea ce se numește pacientul fericit, bucuros că se întoarce acasă și își reia viața cu satisfacție și cu plăcere. Și așa descoperi că dacă nu cunoști pacientul emoțional, psihologic, nu-i atingi sufletul cu vorbe cumpătate și de pline de înțelegere, nu reușești să stabilești o legătură suficientă ca să-l poți scoate din groapa de energie negativă în care a căzut, în care intră în spital. Această compoziție multiplă, aceste corpuri multiple, fizic, energetic, funcțional, endocrin, emoțional și spiritual, este obligatoriu să fie pus în discuție. Și cred că Alexia, fiind în partea de frumos, este ușor să înțelegem că un desen, o schiță făcută în peniță sau în creion devine mult mai evidentă, mult mai semnificativă dacă are culoare, dacă are perspectivă, dacă are umbră, dacă are proporții și dacă se mai și mișcă și se vede cu o mare exactitate de definiție, precizia desenului, să producă emoții. Deci comunicarea multicontextuală este de fapt o declanșare de simultaneități de activarea unor zone din scoarța cerebrală și de culoare, și de auz, și de gust, și de miros. Deci percepția multimodală creează sentimente cu care operăm de-a lungul vieții. Dacă copilul nu se formează decât cu dimensiunea structurală și nu are și celelalte corpuri care se integrează în universul uman, devine un operator de forme, dar care n-are suflet, n-are dulceață, n-are iubire, n-are înțelegere pentru semenii lui. Cred că un copil dotat, supradotat, cu creativitate foarte mare, cum e Alexia, percepe aceste combinații de elemente. De fapt, este o percepție simultană și de unii percep culoarea dacă aud cifre. Unii aud, dacă aud muzică, văd și forme sau culori. Aceste 5% din oameni sunt construiți așa. Asta înseamnă că undeva în adâncul existenței noastre anterioare am acumulat niște, aveam niște funcții care pe măsură ce a trecut vremea, o parte din noi le-au pierdut. Cred că cei care creează, așa cum e Alexia, au parte de o altă șansă de a percepe realitatea și de a aduce multă emoție în interpretarea realității și redarea acestei interpretări către restul oamenilor. Cred că creatorii, poezia, e plină de metafizic, de dincolo de fizic. Este, cred că, una din formele de creație absolut extraordinare, care lucrează cu simboluri ce sfidează orice logică a unei materii
organizate chiar superior, dar care nu au ajuns la conștiință. Alexia, tu pictezi de multă vreme și am remarcat și am apreciat foarte mult că pictezi cumva în stilul lui Salvador Dalí. Adică ai aceeași fluiditate și expresivitate în ceea ce faci. Știi cum, a fost pe perioade foarte dure în istorie, în timpul războaielor mondiale și așa mai departe, în care oamenii au suferit enorm și au trebuit să intre în adâncurile proprii ca să-și găsească echilibru. Și ceea ce au făcut mai departe, au creat enorm. Dacă stai și studiezi literatura, arta, știința care a apărut în momentul dur al istoriei, vei constata că au fost cu mult mai relevante decât ce s-a făcut în perioada dinaintea problemelor. Eu percep arta ca un refugiu de la realitate și mă refer la faptul că ce pictez sau ce desenez este o transcripție, într-un fel o transcripție emoțională, adică acel creion sau acea pensulă este un canal dintre emoții și fizic, adică exact ce se află pe foaie și tot procesul, toată creația, pentru că practica asta este o creație și îmi place foarte mult faptul că mă pot considera un creator al ce fac și asta este un gând care mă satisface foarte, foarte mult. Fiecare lucru este în echilibru și are și o parte benefică și o parte negativă. Vedeți, este datorită faptului că ai intrat în adâncurile tale în momentul în care n-ai mai făcut o muncă plictisitoare, da? Te-ai inspirat din natură? Acum ai capacitatea de a înțelege mai bine natura? Dacă o redescoperi în tine? Sincer, da. Sincer, da. Bine, eu nu prea pictez și desenez peisaje, adică este aici în spate sau dacă a spus pe ecran, dar de obicei portrete și... Fiecare detaliu din natură, inclusiv o tumoare, care e un detaliu natural. Da? Da. E o construcție uluitoare. Da. Când te duci la altă gravitație, la alt nivel de aproximare, de apreciere, de transparentizare, tu de fapt îți redescoperi personalitatea, ți-o îmbogățești, ți-o îmbunătățești, ți-o eliberezi fără să te plictisești. Și fără să trebuiască să intri neapărat în mediul online. Din cromatica care o văd în spatele tău, Alexia, ai o paletă bogată de culoare care are un ritm, are o orientare, niște perspective care că este pictură figurativă sau sugerează forme umane sau naturale, dovedește că ai acuratețea de a vedea detalii. Cromatica paletei tale pentru mine este perfect echilibrată și cred că această căutare a formelor de expresie reprezintă tocmai partea minunată care ai primit-o în dar crescând timpul pe care ți-l poți aloca acestei activități, acestui timp care este doar al tău. Dacă secționezi nervii care inervează o tumoare, tumoarea degenerează și dispare. Tumoarea crește atunci când este o legătură directă cu sistemul nervos care controlează. Când supracontrolul creierului este decisiv de mare, atunci eroarea care creează tumora se mărește, nu se micșorează. Dacă e tăiat acest supracontrol, atunci ea se micșorează și dispare. Și ne întoarcem la părinți. La care dintre ei se întâmplă lucrul ăsta? La cloșcă? La părintele lui Einstein, care cere să aibă performanță? La părintele Țac-Pac? La părintele de gașcă? La părintele accesoriu cu sindromul copilului trofeu? La părintele paranoic? Sau la părintele din planul 2, care îi lasă să joace în permanență când are timp de copil?
A zice cumva că la părintele Țacpac, care încearcă să rezolve problemele pe o perioadă scurtă de timp, cu amenințări, cu mită, cu alte avantaje, însă nu rezolvă problema care a dus la aceste amenințări. Cum nici atunci, cum a zis dumneavoastră, cu tumoarea, tăind, nu mă pricep la acest mediu medical, dar trebuie tăiate exact... Ok, trebuie schimbată mentalitatea, ca să zic așa. Și la părintele Țacpac, cum se schimbă mentalitatea? Da, nu se schimbă mentalitatea, ce fac copiii? Și copiii schimbă comportamentul, adică își pot schimba comportamentul doar de față cu ei, nu problemele inițiale. Adică pot... Cât de mare presiunea pe copil? Încă în momentul în care părintele îl frituiește, îl trimite mai încolo, rezolvă rapid, uite, ia 2 lei de covrigi. Se creează o dezarmonie între părinte și... O significativă dezarmonie. Vezi, când judecăm în diverse dimensiuni și pe diverse profile, diversele comportamente, diversele caracteristici, diversele calități, noi intrăm într-un univers magic în care ce se vede, ce se observă, este extraordinar de mare diversitate complementară. Ce face un copil care este supra-solicitat undeva? Tu te simți acum îndemnată, sufletește, să faci ceva, trebuie să salveze oamenii, să le dea o direcție, văzând, simțind, trăind. În acest moment, oamenii schimbarea trebuie să vină de la fiecare individ, nu mai pot fi atât de împinși la spate, să zic așa, de alți oameni și ajutați de alți oameni. Fiecare schimbare și dezvoltare trebuie să fie pe plan interior, personal, și să își dea fiecare individ seama unde greșește și să facă o schimbare în acest sens. Ce sfat le-ai dat părinților? Pentru că tu ești în pantofii copilului devenit adolescent, în perioada foarte zbuciumată a vieții noastre, a tuturor, dar ești inteligentă, creativă, profundă și înțeleaptă. Depășești cu mult potențialele adultului mediu. Ce sfat ai dat tu părinților, din punctul tău de vedere de copil, de adolescent? Eu sunt de părere că primul pas este să conștientizeze că se comportă, că fac parte din o categorie discutată anterior și să vadă ce schimbări o face în relația cu copiilor. Ar trebui să fie o relație echilibrată de ocupare, fiecare să-și pună întrebări unul altuia și să descopere împreună lumea întregului, adică ei fiind făcând parte dintr-o familie. Relații de respect, de prietenie, cum este părintele acela de gașcă, dar nu exagerat. Și copii să poată astfel să crească și să se dezvolte cât mai fericiți și să fie... Și cel mai important este suportul părintelui. Și copilul să fie lăsat să facă ce îi place, mă refer la hobby-uri, și părintele să creadă în visele copilor lor. Deci nu să-l bagi într-un pat al lui Procust, în care trebuie să se așeze exact, că nu e corect așa și face mai un pic, mai tai de acolo, mai coase undeva din altă parte. Exact. Să le dea libertatea de dezvoltare de toate dimensiunile personalității proprii. Adică este bine să le dea un start de unde să fie, să le arate cât mai multe variante, cât mai multe hobby-uri, cât mai multe pasiuni. Însă apoi fiecare copil are drumul lui în viață și nu trebuie să fie același drum cum l-a avut și părintele, pentru că părintele este obișnuit cu drumul lui în viață și de aceea cred că are tendința să-l îndrume pe aceeași cale. Însă fiecare are calea lui și copilul trebuie lăsat
să o descopere singur pe cont propriu, pentru că așa va fi mai târziu în viață. Dacă te-ai așezat în poziția șoferului, ai volanul în mână, ai pedalele care te ajută să accelerezi sau să frânezi, dar dacă stă cineva în spate și îți ține volanul și îți mai și oprește verbal energia de a merge pe unde și cum vrei și cât de repede vrei, această experiență nu are nimic de a face cu potențialul și performanța viitorului șofer. Cred că ce spuneați dumneavoastră acum este foarte important să înțelegem că cea mai mare formă de dragoste a părintelui este să înțeleagă nevoile copilului. Responsabilitatea se măsoară prin distanța de la care observi și cu grijă, nu în fiecare secundă, din când în când, la o săptămână, la o lună, la un an, cât de tare ești pe picioarele tale ca adult, poți să faci bilanțuri, dar nu în fiecare zi, de obicei la masă, să faci bilanțul negativ al unor neîndepliniri, al unor greșeli, al unor sarcini neaduse la bun sfârșit. Cred că rolul de părinte este extrem de subtil, aproape la fel de subtil ca și rolul de copil, care se dezvoltă și se schimbă în fiecare zi. De obicei setăm reguli la vârsta foarte mică care ar trebui să fie efective ca rezultat la 18 ani. Și vrem pe loc să se spere pe dinți, să-și lege șireturile și nu avem răbdarea, fiind ocupați cu altele, nefiind disponibil emoțional cu perioadele aceasta de creștere a copilului și de perfecționare continuă. E un proces. Noi tragem linii de etapă prea des, prea energic și nu lăsăm să câștige încredere în el. Deci responsabilitatea părintelui și libertatea de a-și câștiga încrederea în propria performanță a copilului este o relație care e într-un echilibru dinamic, în niciun caz stabil. Da, se poate crea o punte prin care să se treacă prăpastia, iar atunci trecerea prăpastiei este o aventură interesantă în viață, care merită dată mai departe. Rămâi cu ceva în viață pentru că ai făcut, ai făurit, ai dezvoltat soluții care au contribuit măcar un pic la rezolvarea unor probleme. Vă mulțumesc foarte mult pentru participare și sper să ne întâlnim și de data viitoare.